Bun, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi să jucăm Stumble Guys împreună. Eu sunt Andrei, dacă nu știați. Acesta este primul meu videoclip. Și hai să începem să-i dăm drumul. Prima dată vreau să vă arăt skin-urile, emote-urile, animation-urile și footstep-urile. Așa în mare vi le voi arăta. Da, pentru cei care întrebați, da, am băgat bani. Astea sunt emoturile mele. Aici vreau să fac o schimbare. Animation și footstep-urile. Asta să jucăm Stumble Guys, niște meciuri normale, nu știu câteva, cel mai probabil. Dacă vă place, nu uitați să dați și voi un like, să vă abonați și să distribuiți și voi videoclipul ca să vadă prietenii voștri. Da? Dacă nu o să vorbesc, să știți că o să mă concentrez. Da. Voi ce mai faceți, cum sunteți? Stumble. Harta asta e destul de ușoară, zic eu. De ce nu mi-a dat piciorul acum, nu știu. Nu! Bun. Bun. Easy calificare. Ia uitați-l pe băiatul ăsta. Ce pro player e. Dar scrieți și voi în secțiunea de comentarii dacă vouă v-a picat Bolt, skin-ul ăsta pe care l-are băiatul ăla, zăfără, nu știu cum. Și dacă v-a picat, înseamnă că virgulă chiar sunteți norocoși, pe bune. Mie nu mi-a picat deloc. Adică a fost pe aproape de multe ori, dar nu mi-a picat. Țigani sunt de la Stumble Guys. Hai încercăm să facem un perfect run. Easy primul jump. Easy și al doilea. Și al treilea. Nu. Am stricat tot perfect, am și dat-o băiatul ăla în față. Hai că s-a încurcat. Bun, și dacă mai vreți videoclipuri, v-am zis, dați și voi un like și, nu în ultimul rând, nu știu dacă îl știți, Andrei Dune, dați și lui un subscribe acolo, pe el pe YouTube îl cheamă Andrei IBM. Dați și voi un like, un subscribe și atât. Ok, e prietenul meu. Și dacă vreți, haideți să facem 5 like-uri la videoclipul ăsta și facem partea a doua când jucăm Block Dash Infinite. Băiatul ăsta mi-a cam luat-o în față, dar a murit. Am slăbut băiatul ăla. Dar mai așa un picior. Easy. Ne ferim de bomba asta. Aici sărim peste asta. Venim aici, vedem că vine băiatul. Nu știu dacă mai are vreo șansă. Decât dacă facem noi pe greșeală, îi dăm pumn. Cred că ăsta am fost. Nu. Ce m-am speriat. Bun. Am luat win-ul lejer. Hai să mai dăm câte un meci. 2.
Și dacă vreți, când o să mai bag eu bani, dacă ăsta, să facem și noi un opening, dacă vreți. Bineînțeles. Ia. Hai să dăm un mes și pe Turcia. Pe regiunea Turcia. Hai să schimbăm și noi skin-ul, zic. Hai să-i dăm cu ăsta. Cu culoarea albă, așa. Nu jucăm cu bea. Hai să dăm și 2 meciuri aici, 3. Vedem. Oh, Lavaland. Bun, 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 bun. Chiar foarte bine. Îi dăm cu batul. Dăm și o piedică așa frumoasă. Că am văzut cam toată lumea știe să joace piedica pe toate hărțile posibile și imposibile. Să mai chiar că l-așteaptă la pomană. E pomana bio. Ce ăsta-i? Da, sunt prost, efectiv. Sunt mult prea prost și băiatul ăla, dacă mai îmi dă cerere, îl șterg de la prietenii. Îs prost, trebuia să dau pumnul și am dat piciorul. În fine, trecem peste. Eu acum stau și nu mai știu ce să mai fac. Oh, blog, deci, belissimo. Dacă câștig meciul ăsta, dați și voi un like și un subscribe. Dacă se aude ceva, să știți că e de la vecinii mei. Și să-mi dați o notă în comentarii cât de bine joc. Știu că nu joc wow, dar nu, băiatul ăsta mă cam enervat. Și acum vorbesc gen, vreau să-mi răspund doar cei care fac YouTube. Credeți că ați vrea să facem o colaborare? Da, așa se zice. Să dăm niște meciuri pe StumbleGuide, dar doar cei care, ăsta, cum îi zice, jucați StumbleGuide și aveți YouTube, gen. Gen doar cei care au YouTube. Că aș vrea să gen să facem să facem schimb de abonați. Eu să zic abonaților mei să vă dea vouă abonare și like și voi la fel să-mi dea mie. Cine vrea să zică un eu în comentarii. Tot la Valent. Hai că meciul trecut am pierdut și trebuia să știi ca să-mi dați și mie un like. Dacă sunteți băieți, tot îmi dați și mie un like. Dacă sunteți băiețași. Uite ce enervant sunt copiii ăștia. Lăsați de mamă. Dar tot joacă picior, jur. Unul nu mai joacă un pumn. Să stau cât mai chill. Aici dăm un picior, un pumn. Deci băiatul ăla player are nume să le aplica special, am mâncat la gura voastră. Hai, du-te, mă, asta-mi dă mie. Stai acolo, băiatul meu. Asta aici ce fac? Eu îi dăm pumnul băiatul. Deci mi-am plecat caracterul. Deci îmi stă pe burtă 3 ore caracterul. Da. Caracterul. E de la skin 100 la mie. Hai să dăm un meci cu băiatul ăsta că mă enervează rău. Și nu știu ce-i fac.
Dacă îl bat pe băiatul să dați și voi un like și o abonare. Deci vă stresez până cât să-mi dați și mie like și abonare. Like și o abonare, atâta. Să ne strângem cât mai mulți. Și la 50 de abonați facem live. Din 50 în 50 de abonați facem live. De la antrenament, când ne jucăm, când vedem noi. Ia să vedem pe băiatul ăsta, că pare se dă smargoi așa. Îi dăm aici un pumn. Joacă cam troll. E un pic cam sas băiatul ăsta. Sincer să vă zic. Băiatul, nu te duc de prostie. Eu îl aștept că vreau să jucăm, da. Dacă vreți să dăm 1v1, scrieți-mi pe Instagram. Hai că mor băiatul meu, că ești prea prost pentru lumea asta. Trebuia să dau taunt. Sigur am murit. Easy. Foarte easy. Și acum mai dăm noi un meci acolo și închidem videoclipul. Și v-am zis, dacă facem 5 like-uri, băgăm un bloc de infinit. Nu știu, găsesc eu o persoană sau joc eu singur cu boții și vă arăt niște scheme. Vedem noi ce facem. Dar doar să dați like, atâta. Ia, cât avem până acum? 12 minute. E ok. Bloc, deci. Ia să vedem dacă putem lua și noi win-ul acesta. Nu o să mai vorbesc, că după aia nu mă mai concentrez și iară pierd. Și nu prea vreau. A, dar eu sunt pe Turcia acum. What is this? Mamă, ce pumnată. Mamă, ce pumn. Am revenit. Că băiatul ăsta l-așteptăm la pomană. Eu. Nu știu cum am teleportat direct în el, dar știu doar că acum fac un espro care nu mi-a ieșit. What the fuck? Bun, și cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Dați voi un like, abonați-vă și eu vă zic șpa, șpa!